Salut, căpșunicelor! Mi-am schimbat caracterul din câte vedeți. Acum sunt un iepuraș alb. Videoul ăsta îl fac cu Google Translate ca să fie mai amuzant. Oh da, vreau să vă spun că am Insta. Îl aveți în descriere. Medina Queen 666. Acolo postez ce mai editez și da, știu să editez, am învățat. Nu prea sunt activă pentru că lucrez la un meme. Doar trebuie să așteptați. Wow! Ce ai fă că mă dor urechile? Wow! Wow! Ha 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 ha. Subscribe please.